Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip, iar astăzi o să mă joc Minecraft pe lumea mea favorită de survival. Și astăzi o să construim o vilă. Sper să vă placă, să apăsați pe butonul de like și subscribe dacă vă place mult videoclipul și hai să începem. Astăzi o să construiesc o vilă. Iar dacă vreți să vedeți cum construiesc această vilă numai pe survival, trebuie să stați pe parcursul videoclipului ca să vedeți de la cum am ajuns de la asta până la minunăția asta. Așa arată lumea mea de pe survival. Îmi place foarte mult. Și aici am o sonerie și îmi place foarte mult. Eu m-am apucat de vilă, dar nu am terminat-o, așa că astăzi, în acest videoclip, o să încerc să o termin. Avem nevoie de dirt ca să putem să ieșim ușor. Așa. Iar mai întâi trebuie să găsim lemne. Este destul lemn, am 35 și trebuie să-l transform în lemn. Așa că ne vedem la bază. Acum că m-am întors la bază, avem destule lemne și acum să ne apucăm. Devine noapte, mă duc în casa mea ca să mă culc și ca să nu mă atace mobii. Este un apus foarte frumos. Iar acum ne culcăm. Asta e următoarea zi și acum o să... Sper că în următoarele 2 zile o să termin. Adică următoarele 2 zile din joc. Punem aici dirt ca să ajungem sus. Bun. Așa fac. Am mai mult dirt chiar aici. Iar aici fac loc pentru o ușă, să mă duc să craftez acum. Acum punem ușile aici la intrare ca să... Foarte bine. Iar la finalul videoclipului o să mai fac câteva designuri. Dar acum ne concentrăm pe interiorul casei. Și am o idee foarte tare. Aici luăm beton, dar e deja solidificat. Și acum fac asta.
Nu pot să iau pentru că nu mai am loc. Acum am putut să iau și distrug dirt blocurile. Acum, ca să ne ducem sus, am o idee foarte tare. M-am gândit ieri la această idee și chiar cred că e una bună. Luăm quartz stairs din Nether. Mai întâi, ca să obții aceste... ciudat. Ca să obții aceste scări, trebuie să te duci în Nether și să minezi quartz. Și acum pun așa și distrug și acum pun și jos. Nu așa. Așa. Bun. Foarte tare. Și acum o să fac ceva ca să nu poți să cazi. Dar nu cred că sunt bune. Astea din... Nu știu unde sunt, dar revin imediat. Am făcut rost de ce aveam nevoie și acum vreau să vă arăt ceva foarte tare. Așa. Și acum pun de astea. Și acum am creat o bară, să spun așa. Iar ca să creăm mai mult spațiu aici, o să folosim lemn. Mai am o idee, doar că s-a făcut noapte și acum trebuie să mă duc la culcare. Dar mai întâi să iau lemnul și să craftez câteva scări. E destul. Din păcate nu pot să dorm, dar ne vedem atunci când pot să dorm și mă trezesc. Asta este următoarea zi, iar acum trebuie să continui. Am o idee destul de tare, stați. Și aceea este să pun așa. Nu chiar e de folos, dar este așa ca să fie un design mai tare. Și chiar îmi place. Am completat acum prima parte și acum o să trecem la design. Prima dată va trebui să luăm iron ingots și după să
craftez, pardon, da, iron ingots și după să transformăm în nugget. Și acum asta o să fac de aici. Nu v-am arătat lucrul ăsta, dar mă duc așa. Și aici am foarte mult iron. Și geamuri avem nevoie, desigur. Transformăm în câteva bucăți de iron, în câteva nuggeturi. Și acum trebuie să mă duc. Și acum să craftez. Am nevoie de 2 sau chiar mai multe. Scuzați-mă, dar n-am făcut bine. Și acum trebuie să corectez greșeala și să fac din nou. Ne vedem după ce corectez greșeala. Am corectat greșeala. Iar acum o să încerc să fac un design pe interior. Dar mai întâi trebuie să mă duc în Nether ca să iau quartz ca să fac slaburi. Așa, sunt în Nether și acum am făcut rost de tot ce am nevoie. Am făcut rost de 2 paturi. Și acum să le pun. Da, de fapt ar fi mai bine să pun un pat pentru că n-ar fi direct în centru dacă pun 2. Acum am nevoie de slaburi de lemn. Zis și făcut. Am făcut și eu și acum să fac pe toate. Și acum din nou fac asta. Și am luat sugarcane-ul ca să fac cărți și să le pun. Gata. Și acum pun așa.
Nu, de fapt n-aș face asta. Așa și am rămas. Acum să mă culc. Acum design. O să trec repede la designuri ca să nu vă consum timp. Mai bine pun cu lemnul. Și acum să mai craftez încă o dată. Primul și al doilea. Desigur să pun și eu un geam, câteva geamuri. Aici. Aici. Iar aici să fac puțin mai mare. Și să pun așa. Până acum vila e foarte frumoasă. Aici am destule geamuri. Iar să fac și o masă va trebui să văd dacă mai am lemn. Da, mai am lemn. Și acum trebuie să fac un pressure plate. Și nu-l găsesc. Ar trebui să fie. Pun aici fiecare pressure plate. Ăsta e patul meu, da, e mai ciudat așa. Aici o să fac un stand ca să-mi pun armura. Acum nu am pe mine armura, dar așa, în general. Și acum o să ne vedem când fac și eu câteva designuri. Gata, după câteva designuri mai târziu, acum termin. Trebuie doar să-mi pun armura. Chiar dacă nu are la tălpi, e foarte tare. Și acum aici e un televizor. Acum rating la casă, la această vilă. Așa arată în exterior, foarte frumos. Aici este jacuzzi.
Aici sunt mai multe geamuri și acum interiorul. Aici sunt mesele, aici sunt scările, aici e televizorul și aici e patul meu. Mie chiar îmi place, dar să nu uităm să-i punem și scutul. Bum! Acum e legendar. Mie îmi place foarte mult. Să-mi spuneți în comentarii ce notă dați la această vilă. Acum, videoclipul s-a terminat. Dacă v-a plăcut, să apăsați pe butonul de like și subscribe și ne vedem în videoclipul următor. Pa!